Păi de ce se frică? Dacă mă răstorce. Du-te! Bă, nu cădea asta acum să râd. Ce, Doamne ferește, se strică super și ridicare, cum să vede. Păi mă ia pe mine, mă, ăsta. El e râdă cu tine, e fără tot, nu? Nu că ai prost. Degeaba e mai mare. Nu, dar oricum praful te incomodează, nu-l scoți când trebuie, nu? Praful te încurcă. Adică? Nu scoți, clar, clar. La asta mă refer. Dar văd că nici nu prea-l scot.